Știi pe băieții de la Corridor Crew? Nu. Mamă mia! Tata mi-a văzut-o! Mă enervează când scoate ceva capul așa de după perete. Boastu! Hei, am revenit. Este episodul 3 din Crimson Snow. Eu sunt Jean Goiul, iar el este Wiedenstein. Noi suntem cei doi strigoi. Ce faci, Wiedenstein? Bine, Jean Goiule. Hai să rezolvăm o dată pentru totdeauna de ce fosta noastră gagică este un strigoi. De ce umblă cu ghearele alea? De ce vrea să ne sugă cu dinții aia? Hai să rezolvăm. Follow. De ce arată atât de bine la vârsta ei? Arată foarte bine la vârsta ei de 16 ani. Glumesc. Nu știu ce vârstă are. Doamne, ferește. Cred că e peste 18 ani, ceva genul. Super bătrână. E pește. Da, popa prinde pește. Așa mă, deci fii atent. Mecanismul ăsta, da? Îl urmărim pe rând. Hai să începem cu roșu. Începem cu roșu, da? Da. Aici clar nu putem să facem nimic, deci whatever. Deci să dăm drumul la poarta aia, clar. Asta e ce am omis noi. Faza e că pe aici, eu, mă pierd foarte rău și trebuie să-mi zici și tu. Uite, eu aici nu văd nimic. Da, nici eu, e cam beznă. Și... Oh, am văzut-o! Cred că am văzut-o. Era normal că ai văzut-o. Da, da. O văd pe acolo, prin crăpătura aia mică. Mă piși că, în primul rând, trebuie să mergi. Și în al doilea rând, chiar acum sunt singur acasă și am închis și lumina. Și o să mă piși și mai rău data asta. Eu pe aici merg, nu știu. Deci i-a ieșit... Uite. Înapoi. Ok? Deci trebuie să mergi... Teoretic trebuie să mergi la stânga, nu? După cabluri. I-a luat-o în dreapta acolo. Hai să vedem. Găsește-ți fereastra perfectă. Hai, bagă stânga. Ok. Și merge spre albastru acum, se pare. Da, și ce albastru, da. Ok. Aud un pulsație de aia. Aici... E camera obscură în care nu făceam nimic. Camera obscură. Ok. Uite și cadavru. Uite pe tataie. Sărbuna tataie. Jerry Clarkson. Da. Aici ne-am băgat atunci. Mă bag puțin în submasă. În ușă. Pentru că... Dar nu simt că vine. Ok, dacă nu simți că vine... Trebuie să auzi bătăile inimii. Deci, aici vine ăsta. Da, dă-i drumul la ăsta. Acum o să vină. Ok, mă bag submasă. Aha. O să vină. Honey, iar umbli la butoane. Ohohoho. Sărut mâinile. Bă, dar e îmbrăcată foarte bine, dude. Foarte bine și m-am uitat ieri când editam sau alaltări. Da. Are foarte pronunțate tibiile piciorului, călcâiele. Hai să ne gândim pe unde o iau acum. Ies de sub masă, da. The next moves. Eu zic că am stat destul, hai să mergem. Și mă duc după ea. Du-te cât de aproape poți, dar să nu te apropii prea mult. Uite, de ce a intrat acolo? Ea a luat-o în camera obscură, nu? Da, dar cred că o să iasă. Deci te-ai fi ia spre acolo. Noi. Și acum când se întoarce înapoi, că o să întoarcă, crezi că nu mai merge prin camera obscură? Cred că nu. Acum eu aș vrea să... No. Aici, o scăp aici. Da. Perfectus. Bravo. Aici e ritualul? Cumva? Nu. Mergi după cablurile astea, perfect, încolo. Să dăm drumul și la roșu. Uite o masă. Uai! Bagaj. Mamă, ce sunet te face. E foarte auditivă. Îi vedem picioarele în umbră? S-ar putea nu vede mileu ăsta, bă. Cred că nu vine pe aici. Știu că și data trecută ne-am băgat sub mileu ăsta, fix mileu ăsta și nu venea. Știu că recunosc mileu, da. Nu știu sincer cum bagă un oc. O scoate cât un oc, așa. Ok. Okay. Deci, pe aici deci noi mergem bine după roșu acum, basically. Teoretic, da. Uite-o, ok, deci în dreapta. O să iasă prin față, cred. Bagă-te puțin. Uite, perfect. Ok. Deci în dreapta e ritualul, ca să știi. Da. N-am treabă la ritual, cred. Nu cred. Ok. Perfect. Ok, eu o să iau fix stânga, după fire. Da, perfectus. Mă, da. Dar nu vreau să dau nasul nas cu ea. Cred că ea low-key știe că suntem în spate. Opa.
Ne-a zărit puțin cu ocul. În stânga, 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 stânga. În stânga. A, stânga, stânga, stânga. Te-a văzut, e în spatele tău. Mă bag sub masă, stai liniștit. Perfect, hai, te rog. Te rog să nu te prindă de ceafă. Ah. Nu mă prinde. Că te-a simțit, știi? Ce, mă? Nu mă vezi sub mileu. Nu, te simțise că ești în spatele ei, asta zic. Da. Ia acum, hai să vedem în ce... În stânga să ia, te rog. Aș vrea să o ia în stânga. Noia, n-a luat-o în stânga. No. Ceea ce înseamnă că o să o vedem aici. Înseamnă că nu jucă ușă, nu? Vrea să joace cu noi. Ok, o să ies. Oh, te-a pișat! Te-a pișat! Ovidiu, te-a pișat! Am auzit eu ceva. Dar nu m-a văzut, fie de-ncă. Nu-și de seama, cred că e orbită de ambițiile ei. E orbită de dragoste. Orbul găinii. Uite, se uită la ritual, vezi? Ok, acum a ieșit pe aici. Iese pe aici, ea a decorat aici ritualul. Crezi că e ceva cu căciula asta să o punem în cap? Ia ok, mă duc în spatele ei, mă duc în spatele ei. Du-te, căciula da sau nu? Nu. Ok, nu. Nu știu. Ai grijă, Wade, îmi bate inima. Grav. Ok, o iau tot așa după ea? Deci fii atent, ea face stânga, da? Așteaptă să facă. Cred că aici se întoarce, cred. Da. A făcut stânga, perfect. Abia văd, dar îmi dau seama. Stai, lasu să plece. Lasu! Așa. Ok. Ah, ce bine. Gata, suntem safe. La cablu roșu. Dacă asta numești tu safe, e grav. Suntem safe cu doamnă demon în beci. Ah, mamaie! Să rămână mamaie. Hai să dăm bă, drum. Ăștia spărinți, bă. Acum Wade, sub masă. Dar vezi că, știi care-i faza? Aveai două mese. Eu m-aș fi băgat în cealaltă, că parcă e mai greu de văzut. Nu. Stai că urmează, deci ai dreptate. Deci 50-50, cred că, e 50-50. Cred că ai dreptate. O vine, te-ai pișat. Ai dreptate. Ți-a văzut picioarele cum au intrat. O vine, te-ai pișat. Suntem mâncărică. Era logic, eu credeam că te bagi în masa aia logică. Dude, dar e mai bine să te bagi în locurile obvious. I need to get ready. Acolo era sânge, lângă noi. Nu. Ah. Ce s-a întâmplat? Nu știu. Bag-te sub masă. Nu mă bag sub masă. Plânge. Plânge sau râde? Crezi că te-a omorât sau doar te-a pleznit puțin? Cred că m-a pleznit un pic. Nu știu ce să fac, sincer. Du-te pe hol, începe fug să pe hol, fug pe hol. Spre unde e deschis, nu? Hai, pa! E clar. Prieten, că pot să fug acum. Fugi, shift atunci, apasă shift-ul ăla. Nu, așa. Fuge by default, shift nu există. A, perfect, deci înseamnă că chiar e un chasing, nu? Da, e un chasing. Bă, e ceva cu ritualul ăsta, clar. Ok. Dar nu știu cum să-l facem. Unde mă duc? E bine. Ai luat totul bine, cumva. Please. Așa, suntem safe aici, da? Sper. Închide-te! Dar nu se închide, bagă-te aici, în găurică. Hey! Doamne, ne-a prins în găurice! Dă-i mare! Gata, i-am dat. Key Steak. For the Christmas door. Ah, ok. Ah, știi Christmas door-ul. Trebuie să mergem sus din nou. Ok. Da. Deci pe aici, în stânga. Pe sub dormături, teoretic. E... De fapt, nu mai putem. Nu mai merge. Hai să mergem pe holuri, asta e. Acum na, e the next step. Sper că ea n-ar fi găsit, indiferent sub ce masă ne-am fi băgat. O să aflăm la sfârșit, dacă e the bad ending. Sunt gata în față. Hai, nu, asta e Christmas door-ul. Ba da, bravo, în față. Hai că nu aud semn de ea. Am văzut că sunt 5 ending-uri la jocul ăsta. 5 posibile ending. Decorații, yay! Mai multe decorații. Uite, că avem și fireworks. Super artificii, da, bravo. A whole box of fireworks, mă rog. În spate mai e ceva, nu?
Hai să ne salvăm relația, Wade, cu multe artificii. Artificii pe tavan. Vank. Joyce! Joyce! Ce Joyce? Mark, e bine, Joyce? Are you there? Are you okay? I'm fine, so please be quieter. She's somewhere near. Mergem cu E? Mergem cu E? Cum vrei tu, da. Cred că da. Hai cu E. I'm sorry. Ca și cum, sunt bine, tu? E normal, totuși. Away, da. This bitch is afraid of bright light. She left me alone and I don't know when she'll be back, but now... Now she's gone. Am o cutie de artificii. What about you? Do you have any news? Păi ne-a prins, ne-a zgâriat, a băgat unghiile noi, dar suntem bine în rest. Cred că avem boala ei. I found pages with the fragments of the ritual. She used it to gain her power. So my gift for you, she took it away. Hai să vedem ce e mai important. Cred că în jocul ăsta e important să te bazezi pe relațiile cu fetele respective. Hai să mergem cu Joyce, să-i arătăm că ne pasă de ea. Okay. Deci my gift. Da. Cred că facem alegerile corecte. Vrem the good ending, știi? Doesn't make any sense. There's no time to think about it right now. I called the police. Ah, the police, ce bine. Right now, so I noi suntem într-o altă dimensiune. Nu am numărul de la poliție de aici. Poliția vine exact ca la casa lui Kevin McAllister. Da, după ce se termine tot. După exact. Ce vine mama lui Kevin. După ea. Trebuie să mergem la etajul 2, ai văzut, da? Hai să da. Aud zurgălăi. Înseamnă că e un glob undeva? Știi că în episodul trecut când auzeam era ceva de luat. Aici. Ia caută. Bine, globuri ca globuri, dar uite, perfect, aici. Ia aia, ia-o. Plus, perfect. Mama mea, caca ei, dar unde încape acolo? Ia și artificiul ăla, că poți, sau nu poți, ăla. Ba da, pot. Yes. Dar cum îl folosesc? Eu nu știu că se deschid. Dacă apăs tab, nu e niciun inventory. Dacă apăs I, nu e niciun inventory. Poate la momentul potrivit o să știu, right? Nu spune mie, habar n-am. Îmi pasă. Cred că e o chestie de completion artificiile, da? Hai să vedem. Ah, ok. Classic Becali move. Ah, ăsta e, mamă, e lift de rufe de casă bogată. Știi cum americanii lift de rufe? Da. Dar e interesant să ai lift de casă. Vrut. Să intru într-un de ăsta. Am văzut numai în desene. Oh? Ah, ok. Adică... Freeze. Ah, ok. Loading! Yahoo! Bă, s-a terminat mai bine decât mă așteptam. Adică nu m-a speriat chiar așa tare când te-a prins. Hai să vedem. Sunt și singur acasă. Okay, da. Cred că expunerea la chestii de groază îmi fac rezistență, știi? Hai să vedem. Bă, ce nu te omoară te face mai rezistent. Deci... Dar tu auzi și eu? E ca o poliție? Nu. Dude, ascultă. Uite, închide-ți ochii și ascultă. Auzi asta, da? E mai mult ca un șuierat de vânt, cred. Da. E... Ți-ai zis să joci cu sunet ca lumea. Păi dacă auzi tu, ar trebui să auzi și eu, dar la mine se aude... Puțin mai încet, nu înțeleg de ce. Ai căști pișate. Zic eu, e ca un fel de alarmă. Acum aud. Ok, hai să mergem. Ok. Mami și tati când erau tineri. Uite, The Christmas Room. Sau asta e altă Christmas Room. A început să se bășească puțin internetul. Ok, ne trebuie o cheie și aici. Da. Nu putem cu crowbar-ul să-i dăm? Nu te lasă. Cred că la momentul respectiv... Ok. Îți apare... Trebuie prin beznă. Hai să stinge lumina. Stinge lumina, arată calea, pune mâna pe mine. Ah, geam. Uite. Poliția, ți-am zis eu. Ei vor să mergem la ei. Hai să vedem. Do you hear that? It sounds like the police are here. The demon police. Hey, I'm here. Ok, mergi după aia, da. Nu mă lasă, trebuie să termine colul. Hai să light something. Dar cum? Păi închide telefonul, dragă. Păi dar nu vrea să-l închidă, mă ține la telefon, mă. Încearcă să mergi pe culoarul ăla totuși, încearcă. Hai pe culoară. Încearcă moartă n-are. Hey, come here! Nu mă lasă. Do you have any sparklers left? Da. Light them up near the window. Du-te la primul geam de lângă care ai fost.
Ăsta, da, în camera aia. Nu, acolo. Ăsta e primul geam care trebuie să interacționezi, nu? Păi cum, tata mare? Păi cum, dacă n-am nimica? Bine, mergi la cealaltă, mergi la cealaltă. Așa. Deci sunt doar două geamuri, da, până acum? Da. Păi, Joyce, lasă-ne tati în pace. Nu poți nici să închizi apelul, știi? Așa, am revenit. Aparent ai inventar pe 1, 2, 3, 4, 5, etc. Nu ne-am gândit la asta în timp. Așa că, hai, aprinde flare-ul pe ce-o fi. Pe unul din... I see the light in a nearby house. Okay. Is that you? Are you on the second floor? Și, dude, am văzut pe internet că tipul ăsta avea și pistol. So hai, Joyce, închide. Închide, deci other prin... window. Da. Sigur, e pe aici. Mamă, ne-ar fi ajutat de o groază de ori dacă știam. Dar îți dai seama, noi am terminat jocul fără weapons deloc. Bă, dar greu se mișcă, dude. Tu știi cum o strecuram eu dacă eram aici în viața reală? Mhm. Uh-huh. Ah! O auzi, nu? Da. Îi atacă pe polițiști. Oh, doamne, polițiști sunt moarți. Și au avut și pistoale. Ah, de la ei? Cred că putem să luăm pistoale de la polițiști, că era un tip pe net care avea pistol. Exact așa vorbesc și eu cu Denisa. Din 5 secunde. Nu am văzut! Am ratat tot. Uite, la geam, la geam, la geam, la geam. Mai sus, mai sus. Pull yourself together. Panicking won't help you now. Joyce will be okay. Hai să fim pozitivi, vrei? Adică să-i dăm E. Da. Cum să ții? Pull yourself together, man! No, you're right. We can't give up. Nope. I heard her. Plus, putem să sperăm că îi se rup unghiile. I don't know if this helps, but aia she... Și se sunt și că nu vrea asta. The gift she finally got. One more thing. I... Pe noi, noi să-i gifte. Uite-l, vezi? Da. Atârnându-l. Da, acolo trebuie să mergem, clar. Let's go, Wade. Succes. Mersi. Forța fie cu tine. Fix în fața noastră. M-aș pișa pe mine. Dar pentru noi ne iubește, cu noi se joacă, cu polițiștii ăștia... N-a avut nicio treabă, i-a sfârtecat direct. Pepe Opa. Frog? Chiar că zici că e o față, dar cred că nu e o față acolo, nu? E o iluzie optică. Dar e ce e asta? Sus. Stai, uite, stai să o studiem, stai să o studiem, că încă nu-mi dau seama ce e. Bun, e ceva făcut de AI, clar. Cred că e o față, totuși. E o față, da. E foarte weird. E strămoșul lui Pepe Frog, mă. Aici e o poză normală. Să te uiți la el, să analizezi trăsăturile feței. Ok, în mod normal trebuie să luăm pe aici, nu? Da, da, da. Dar vrei să verificăm întâi camera asta, nu? Asta vrea jocul. Da, da. Noi. N-am văzut nimic, că e blocat. N-am văzut nimic, ce s-a întâmplat? Zici mie. Am tresărit și am țipat de... Te-am auzit! Dar zici ce s-a întâmplat. Ce să se întâmple? A ieșit în rochie de mireasă de pe ușă și a țipat. De pe ușa asta din fața ta? Da. Și unde s-a dus când am ratat totul de la internet? Prin noi, fix prin noi, fix prin noi. Oh. În zid aici, nu știu unde s-a dus. Mamă mea. Dude, jumpscare-ul ăsta e prima dată când îmi primesc un jumpscare așa. Doamne, și l-am ratat, cred că cineva acolo sus m-a ferit de acest jumpscare. Dude, dacă îl vedeai pe ăsta, murai, cred. Stai, nu poți să le take? Problema e că... Mamă, cum am mâzgălit. Ca să citești doar ce trebuie să citești. Visiting my family, sorry, stuck at work. Deci, these are some old postcards, I started sending them to my ex-girlfriend, cred că asta, when I wouldn't talk to her anymore. So, that was her. Dude, ea este clar, i-am știut din primul episod. Nu, logic. Asta. She left, she won't bother us. Asta e ea. Mark bought a ring. Is it for me? Cred că era pentru Joyce, de fapt. Does he want me back? Mark doesn't talk to his parents anymore. That's good. Who does he talk with? These friends are bad for him. I need to get rid of them. Doamne, e nebună! E overly attached girlfriend pe steroizi. Mark celebrates Christmas alone. Now is the time.
He went to this beach. Și uite, Joey se tăiată, vezi? E tăiată Joey... cu pizza. Actuala noastră pe care vrem să o luăm. Deci ea este super geloasă și a făcut un pact cu ceva diavol, nu? Da. Oh my god. Pe cine mai spionă mai? Stai că ia. Ne sună, mă. Mark, how are you? Bine. Uite bine. I found out it's directed to my house. Nu uităm? Da. Ah, fă cu un... Bine, ok. What do you mean? Ok. Ne urmărea. She was spying on us, sau... She was spying on me. Hai să mergem pe true, să nu mințim niciodată, nu? Bine, mergem pe true, da? E. Da. Vrem să avem cât mai good ending posibil. All this time, she was interested in you, not me. Yeah, babe. You are I'm a chick magnet. Mark, tell me, do you know this woman? I have the Gavorka. Știi ce Gavorka? Ce? E un spirit appeal? Care... Da, un sex appeal. Hai să vedem. We used to date. Da, dar zic că vrei să fii într-o. Da. Why didn't you say this before? Nu știam cum o să primești informația că ieșeam cu un demon. I didn't realize it was her until I found evidence. Sau she looks almost completely different now. Asta almost. E scuza de dude. Asta e scuza de bărbat, știi? Dar are țâțele și părul ei. Dar dinții ăia. Hai să mergem cu ce vrei tu acum? Tu alegi, nu contează. Pentru hai mine. Cu e. Hai. Da. Și eu aș fi zis e. Super hot. Ia să vedem. That she was mentally unwell and we had to break up. So she was crazy, she started to harass my parents. Ce facem? Eu cred că totuși e invers. Ba nu, e adevărat e. Că de-aia ea a tăiat cât timp încă erau împreună. A tăiat scrisul ăla de la scrisori. Nu. Puterile l-a căpătat după ce ne-am despărțit. Ia să vedem. Deci, last year, her health began to deteriorate. Then some strange things began to appear. Asta? Am mers cu asta? Da. Cred că e mai adevărat decât... Da. Decât so this monster wants you back. Mă nervează că stai lângă geamul ăsta și aude numai... Thank you for telling me. Dă un... Atât? No problem, babe. Ia uite, să vedem ce vedea ea, de fapt. Hai, mă, să ne uităm. Ah, it's okay. Pointing to the right at the window of my house. Deci nu puteți să... E înghețat geamul, mă. Ok, uite. Hai să mergem după acel polițist. Da, a trebuit să deschidem ușa cu o cheie. Să mai caut pe aici? Dacă ar fi ceva, ți-ar ieși în... Ertigenică! Avem nevoie, crede-mă. E suntem plin. Căcați pe noi. Da. Flares? Uite, flare 1. Deci ai luat. Dar mă enervează că playthrough-ul trecut mai erau flare-uri pe care nu le-am luat playthrough-ul ăsta. Uite alt flare, adică nu le luăm pe toate sau... Ce facem cu ele? Uite mai jos. Unde vezi alt flare? Uite la capăt, în capăt de tot, în dreapta. Dreapta, aia e stânga. Uite mă. Mai ăsta. Nu-i flare? Ce prost. E un spray ăla. Ok, scuze. Eu nu vă bine. Nu vă bine în ce flare atât de gras, dude. Nu, eu nu vedeam grăsimea, gata. Da. Yahoo! Corridor Crew Key. Știi pe băieții de la Corridor Crew? Nu. Mamă mia! Tata mia, am văzut-o! Mă enervează când scoate ceva capul așa de după perete. Tata mare! Boasto! De-aia te-am părăsit. Și tu te-ai speriat? Nu-mi place, da. M-am speriat că știi de ce? Am venit eu la cheie și că... Mă uitam pe jos, nu știu cum, și dintr-o dată... Doamne, fratele meu. Ăsta e făcut bine, e făcut de băieți care știu cum să sperie. Niște băieți okay, sperieceoși. Jocul ăsta m-a speriat și pe mine. Jump scares foarte bune, dude. Da. Da. Trebuie să am grijă că acum știu de ce sunt în stare. Let's go. Și mi-e frică. Mă cac singurică. Parcord. Nu, este un cor de bărbați. Are rost să mai căutăm flare-uri? Haide. Asta zic. Sau mergem direct. Apropo, putem să speriem acum că știm că avem inventarul de arme. Deci când mai vine... Avem 3 flare-uri. Da, cred că ne ajung, nu?
N-ajung, da. Ok. Dreapta? Da. Dacă iară iese de undeva... Dude, mă cam cac pe mine acum. E din ce în ce mai intens. Ah, uite, putem să ne ascundem sub masă. Da, avem masă aici. Dacă cumva mai bine. Dar aici deci, nu putem deschide. Ea oricum ea e conștientă că suntem aici, că ne tot... atâță, știi? You cheated on me. How is she better than me? Opa. Nu e dragă. Eu vroiam doar două tipe. Cum avea regele David. Oare... A, nu. Exact asta vreau să întreb. Oare a dispărut? A fost doar un vision și care dispare, ne sperie și atât? Ăsta nu mai e vision de mult. Schimbat, acum e în alb. Da. Și așa a luat rochea de mireasă. Okay. Mă duc după aia. Că oricum aia e singura direcție în care trebuie să mergem. Mm-hmm. Și dacă se întâmplă ceva, flare-ul. Stai mai... Stai puțin. Mă bag în dreapta. Da, bag. Hai. Oh, ce s-a întâmplat? Nu, aici suntem morți. Aici suntem morți. Nu, că ai flare-ul. Ai flare-ul. Dacă e ceva. Perfect! Și acum dreapta. Dreapta, mă duc. Fug. Doamne, te iubesc proasta, mami. M-a oprit în ficus un pic. Ficus! Stânca sau dreapta? Dreapta. Eu o să închid ușa. Perfect, bravo. Te rog, nu veni după colț. Că oricum ea e pe pretutindeni, știi? Da, e peste tot, mă enervează. Ne-am găsit și noi cu o ființă omniprezentă. Ok. Da. And then what? Dacă am avea o lanternă, ce bine ar fi. Întâi ce cuim aici un pic. Dude. Nu. Sus. Acolo trebuie. Știi că când sunt mâinile trebuie să mergi, nu? Nu mă lasă. Ok. Vine. Unu. O aud. Deci unde mă bag? Unu. Flare. Nu cred okay. că vine. Cred că e pe okay. aici. Dacă... Da, e acolo. E ok. Dacă se întoarce, dau flare. Dar de ce e nervos? De ce dă din fund așa? La. Știi? Încearcă să te ia înapoi. Încearcă să te vrăjească, știi? Bă, un pic reușește, sincer. Și... Uite! A! Împinge asta! Bravo! Hai, repede. Dude, în viața mea nu am fost speriat și aroused în același timp. Să știi. Las-o. What? Să avem grijă. You brought the ring for me. You don't love me anymore. Dar de ce nu puteți fi amândouă? Nu înțeleg. Cine a zis că doar una? It's mine now. Bă, dar puteți să-i facă pielea mai albă? Bă, ești de acord că poate să păstreze inelul? Da. Dar eu nu pot să merg decât în fața. Știu, că n-ai încotro. Cred că o să trigăruiești, dar asta e. Mă, au făcut-o foarte hot. Eu sunt... E prima oară că sunt jumate speriat, jumate hot. Da, știu care jumate ești speriat și știu care jumate ești aroused. Tu ești lucrat bine, sigur să vină din față. Mă duc eu aici, da, intru. Da. Arău, închide și ușa. Nu-mi pasă. Ai și un cuiat, am văzut. Oh, perfect, încă unul. Deci nu am fost niciun flare până acum. Am jucat perfect jocul ăsta de stealth. Ai norocit pe aici. Uite, ea e, da. Păi, dar și ce fac? Nu știu. Cred că trebuie să, pur și simplu, să o ocolim prin spate. Nu călcăm pe cadouri. Nu, așa. Ludmila! Aprinde flare-ul. Nu, pleacă! Dar vezi că în cutscene are negru, e îmbrăcat în negru. Da. Deci nu s-a chinuit să schimbe. Dar cred că ăsta e următorul episod, că avem deja 43 de minute. Oh, da, ne-am lungit așa de mult. Da. Ok, hai că suntem fix aici de unde putem să continuăm data viitoare la 2 strigoi. Eu sunt Jangle Weed, ia și tu flare-ul de aici să fie. Dar văd că nu funcționează. Nu funcționează. Deci flare-ul merge pentru locuri beznă. Când e prea întuneric, faci, dai de drum la flare, că nu are rost să le țin. De ce a zis că e frică de lumină și flare? Vreau să ne păcălească. Cred că lucrează amândouă împreună. Hai, da. Eu am fost Jangle, a fost Weed. Ăsta a fost Crimson Snow episodul 3. Ne revedem la al patrulea. Pa!
Oh.